Noi suntem muzele, zeițele artei și proclamatoarele eroilor. Eroi ca Hercule. Scumpă, voie să spui musculosul? Ce-aș vrea să cânt la mușchi. Povestea noastră începe de fapt înainte de Hercule, mulți ani înaintea lui. Când totul era nou, pământul tocmai a fost creat. Din închisori titanii brute mari au evadat. Urât e peste tot, iar haosul ne-a împrejurat. Vulcanii și cutremurele ne-au tot disperat. Dar Zeus s-a ivit cu fulgerul în cer, i-a prins pe